Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi vă invit la ouă coapte în cartofi, una din rețetele preferate de copiii mei la cină. Să începem! Pentru început, trebuie să punem la copt niște cartofi. Am aici 7 cartofi de mărime mare, spălați bine și uscați înainte de a-i folosi. 3 dintre ei îi voi folosi la rețeta noastră, restul i-am consumat fierbinți cu sare, smântână și unt. Am împachetat hermetic fiecare cartof în folie de aluminiu, i-am pus într-o tavă tapetată cu folie de copt și i-am băgat la cuptorul preîncălzit la 220 de grade Celsius pentru circa o oră. Verificăm dacă sunt gata, înțepându-i cu o scopitoare prin folie. Cei 3 cartofi aleși sunt mari și nițeluși mai lungi. I-am desfăcut din folie după ce s-au răcit. În cazul meu, i-am folosit a doua zi după coacere. Am tăiat un capac în partea superioară pe lungime, tăietura să fie cât mai dreaptă pentru ca umplutura să fie cât mai stabilă. Cu o linguriță, eu am folosit lingura de înghețată, am scobit interiorul și am răzuit înăuntru o cavitate, astfel încât să rămână o margine de cartof groasă de circa 1 cm pe interior. Am pus formele de cartof pe o folie de copt pe o tavă și m-am ocupat de umplutură. Am amestecat niște brânză burduf cu puțin cașcaval. Observați că nu dau cantități, căci totul e la ochi în funcție de mărimea cartofilor. Să zicem că începem cu 2 linguri brânză burduf și o lingură cașcaval ras și de acolo ajustăm în funcție de necesități. Brânza mea avea deja în conținut unt, așa că nu am mai pus. Voi puneți și o linguriță de unt, acesta va da acea grăsime care va păstra cartoful moale. N-am mai sărat pentru că brânza era suficient de sărată, voi o puteți face, dar doar după ce gustați și vedeți că mai este nevoie. Puteți adăuga dacă vreți și puțin cartof din miezul scobit. Am îndesat în fiecare cartof din acest amestec, sculptând și un spațiu adânc în mijloc, ca un căuș în care să adaug oul. La început foloseam ouă de găină, dar ulterior am descoperit că ouăle de prepeliță se pretează chiar mai bine pentru rețeta asta. Sunt mai mici, se potrivesc mai bine la orice scobitură, ca să nu mai spun și că sunt cea mai sănătoasă variantă. Dacă folosiți ouă de găină, vă recomand să alegeți ouă cât mai proaspete. Atunci ouăle au cel mai ferm albuș. Pe măsură ce se învechesc, albușul devine mai lichid. De asemenea, vă recomand să scăpați de albușul mai lichid spărgând ou într-o strecurătoare deasă. Așa e cel mai ușor să avem un albuș mai ferm, fără riscul de a curge din interior pe coaja cartofului. Am pus cu grijă fiecare ou într-un căuș de cartofi. Puteți săra și pipăra dacă vreți. Eu las asta pentru când sunt gata și poate săra și pipăra fiecare propria porție după gust. Băgăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius pentru circa 8-10 minute. Durata coacerii e și în funcție de cum vrem gălbenușul, moale sau tare. Dacă îl vrem moale, supraveghem îndeaproape cartofii pentru a-i scoate când albușul e închegat, dar gălbenușul e încă lichid. Eu la început scoteam cât era încă moale, dar la cererea băieților mei, acum îl scot când gălbenușul s-a întărit. Le place mai mult varianta asta pentru că nu sunt fani gălbenuși moale, dar și pentru că le aduce aminte de rețeta de cartofi franțuzești, o altă rețetă foarte iubită în familia noastră. Vă las linkul către ea în descriere, dar și la propunerea din finalul rețetei. Ei, ce spuneți de rețeta noastră? Like și share dacă vă place ideea. Vă aștept la povești în comentarii. Abia aștept să aflu ce umpluturi de cartofi faceți voi în familie. Sigur voi primi niște idei grozave de la voi. Mă bucur că am gătit azi din nou împreună. Abonează-te și dă click pe clopoțel ca să repetăm experiența. Neapărat vezi și rețeta mea de cartofi franțuzești, o ai acum pe ecran. Doar dă click și o poți viziona. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!